S-a anunțat pedalare ca în fiecare an în săptămâna diversității Bike for Pride. Da, anul ăsta jumătate sunt cu trotinete, inclusiv trotinete electrice. Niște șmecheri. La primărie nu vrem cu un reproș, cu un protest. Nu vor la primărie. Doar Pride, fără revoltă. Bine. Să merg eu după aia la primărie. Cu reproș, cu revoltă. Hai, băieți și fete, ce faceți? Pozați? Am plecat. Departe trec la camera de bord ca să nu fac vreun accident. Ca să am ambele mâini libere. Aici sunt trepte, așa că nu o să tem ai noștri. Ce-i verde acolo? Verde. Traversăm. Și o luăm pe pistă, dar numai pe o bandă, nu pe ambele. Oricât de Pride am fi. Hai. Da, aici e închisă circulația, cază e weekend. Devenit zonă pietonală Calea Victoriei azi și mâine. Pe motivul ăsta au interzis marșul diversității de sâmbătă viitoare. Pe motiv că aici care loc, iată, evenimentul ăsta cu zona pietonală. Și ei consideră evenimentul ăsta, îl consideră adunare publică. Știi că conform legilor românești n-ai voie să organizezi două adunări publice în același loc. Deci acum și noi cu marșul ăsta, Bike for Pride, tot încălcăm legea 60 din 91, că organizăm două evenimente, adunări publice în același loc, în același timp, simultan. Absurde legile românești, ar trebui schimbate, de mult trebuia. Este eu pe carosabil ca să pot filma frumos curcubeu. Ăștia-s concurenți. Salută cineva și o să salut și eu pe toată lumea. Ziceam că trec la camera de bord pentru că e periculos de pedalat cu o singură mână. Mulțumesc pentru
curiozitate și pentru curajul de a fi pe Curaj TV. Ținem legătura, ne vedem și la alte evenimente, transmisie live sau înregistrate. Acum pedalăm pentru diversitate. Am și eu claxon, sonerii. Facem zgomot. Ne-am oprit la semafor. Corect. Legal. E a treia oară când particip, probabil a treia oară când particip. Cred că n-am putut să fiu chiar în fiecare an. Și sunt al cincilea an în București. Na, perioada nouă, că am mai fost 4 ani în București în timpul studenției, în anii 90. Dar atunci nu se organiza așa ceva. Atunci legile românești erau și mai absurde. Și nedrepte. Coloane de scuteriști. Tehnologiile o să rezolve problemele traficului. Oamenii o să renunțe tot mai mult la mașini, poate chiar și la transportul public, și o să meargă așa. Da, da, e pietonal azi, merge pe toată strada. Pentru noi au oprit circulația. Cam așa a fost de data asta, dacă o să mai fie ceva important, fiți siguri că o să filmez, am destule aparate. Ca să documentez. Verde!